Citește-mi și mie o poveste, te rog. Îmi citești și mie o poveste, te rog? Citește-mi o poveste. Prințul și-a dat în petec, pentru că toate femeile voiau să meargă cu el, să doarmă cumva, să-i facă dragoste în gură cum ar veni. Și pentru că nu era de acord, îl reclamau pentru violuri. Dar el nu le-a violat. El a scurtat puțin preludiul. Căutându-l prin palat, prințesa l-a prins în cameră cu Sicuța, Morena, Carmen, Lady are dinții frumoși, peste tot, mâzgă, apă plată, mândărie, coptură galbenă. Nu, domnule, ce meșia ea? Ce meșia ea eu? Potoliți-vă că nu e chiar așa. Nu sunt stare. Se enerva și mai tare și spuse: De ce îți băteai, fă joc de mine, să-mi spui că nu mă mai iubești? Fă! Mesajele alea cu tastele, cui le trimiteai? Îl ai la favorite. Însă prințesa tună și fulgeră. Ești diabolic! Am auzit de tine, bă, gardianule, bă! Ce dracu, bă, ești nebun la cap? Te fac sărac că ești sărac. Ești un sărac și ești un nespălat. Că miroși, că am văzut că miroși, că nu mai poți să-mi spui mie. Eu am Clean Klein și tu ai miros de transpirație. Prințul se enervă și el și din toată inima strigă: Când ți-o-i pocni una acum, hai sictir, du-te în p***a mătii! Hai sictir, ești măgăriță! Tu, hai în gură! Prințesa nu se lăsă mai prejos, exclamând: Nu fi tu atât de deștept, că te dai atât de deștept că te caci pe tine, băi, de deștept ce ești. Băi, te caci pe tine, băi, prostule, ești un prost. Ești un prost ce n-am văzut de când sunt. De-aia te ia toți, că ești un prost care vrei să te dai deștept. Măcar el tace. Iar pentru că prințul mirosea extrem de urât, prințesa s-a oferit să-l spele. Așa, cu toată inima. Mai bine îl lăsai să se spele singur, spuse împăratul din spate. Dar tu mă speli cu nervi. Păi du-te, p***a mea, spală-te bine, dracu la p***a, măi, ce gosule. Hai, ieși acum. Proaspăt spălat, prințul se întoarse la nuntă după sfaturile tatălui său. Intri, super dandy, relaxat. Te doare în viața-i frumoasă? Mergi încet, o să-ți arăt eu după. Pălărie, pui mâna, țigări, cum ar veni. Ne plimbăm, da? Suntem mișto. Da, nu, dacă e, facem rost de țigări, vedem cine fumează. Bagi, te oprești, stai 4-5 secunde, vezi vreo p***dă bună, da? Dacă îți place vreuna pe acolo, pac, te uiți la ea, îi faci cu ochiul. Vrăjeală din aia maximă, știi? Suntem golani. Dar nunta nu era încă salvată, pentru că o mare furtună se năpusti peste ținut. Pe la ora 2 și ceva, s-a constatat o furtună din care n-am putut să dorm cu nevastă mea împreună în pat, fiindcă s-a declanșat o extorsiune a unui degajament al unei construcții ca într-o apă, după care puteți uita. Muzica anunții parcă a fost ruptă din rai. Ce? Încă o dată. Cine? Asasin. Momani, 2007. Gatsu. zi. E stilul nostru. Stilul oprișan. Și o să o duce mai bine an după an. Să începem cu începutul. La mine în cartier. E mai bine ca în rai. Deci, e mai bine ca în cer. Aici poți să ai băutură și femei. Dar nu e loc de tine și de tovarășii tăi. Însă pe lângă brigada AM au mai fost două trupe. Trupa Habar și Paraziții. Câte trupe au cântat la petrecerea asta? Tocmai ți-am explicat că la petrecerea a fost brigada AM, Habar și Paraziții, iar următoarea ta întrebare e câte trupe au fost? 3 în mea.